Salutare tuturor! Am avut așa o curiozitate să văd niște diferențe salariale dintre profesori magistrați și aici m-am uitat cu atenție la diferențele dintre trei țări din apropiere, România, Bulgaria și Ungaria. Am avut așa o curiozitate să văd ce salarii au profesorii din Ungaria, România și Bulgaria și, de asemenea, ce salarii au magistrații, dincolo de faptul că magistrații, așa cum știm, din România se pensionează la 48 de ani, de la anul se vor pensiona la 49 și tot așa până în 2040 vor ajunge în 2041 să se pensioneze la 65 de ani ca și muritorii de rând. Așa că am vrut să văd discrepanțele astea dintre mediul bugetar și mediul privat, mai ales că ne îndreptăm către niște scumpiri noi de prețuri, mai ales la carburanți, dacă acest război din Orientul Mijlociu va continua și dacă într-adevăr strâmtarea Hormuz va rămâne blocată. Așa că am dat așa un ochi pe niște statistici. Salariile profesorilor din aceste trei țări, Bulgaria, România și Ungaria, au cunoscut creșteri semnificative, așa cum știm, în ultimii ani, fiind influențate de politicile guvernamentale de aliniere la media salariului pe economie. În prezent, Ungaria a depășit România și Bulgaria după majorările masive din 2024-2026. Da? Deci Ungaria au salarii la bugetari mai mari decât aceste două țări, România și Bulgaria, și cu toate acestea am văzut acel documentar pe care vi l-am prezentat și vouă, Csápda, de fapt se pronunță corect, Capcana, în care se plângea de grija salariilor profesorilor din Ungaria. Așadar, Ungaria are un salariu mediu brut de 2340 de euro, în timp ce salariul mediu net este de 1380-1550 de euro. Deci au niște creșteri destul de mari, de 32,2% în 2024. România, cu un salariu între 1700 și 1850 de euro, în timp ce salariul net este de 850-1200 de euro. Un profesor cu experiență medie câștigă între 4500 și 7500 de ron net. Iar Bulgaria ne-a depășit cu 1700 de euro, în timp ce salariul mediu net este între 1100 și 1300 de euro. Pentru că salariul este garantat prin lege la 125% din salariul mediu pe economie în Bulgaria. Deci România, în timp ce în domeniul educației își plătește cel mai prost profesorii din Uniunea Europeană, pentru că am luat aceste trei țări, să nu mergem mai departe, în țări precum Germania, Franța sau țările scandinave, care plătesc foarte, foarte bine profesorii. Și am luat la comparație cu magistrații din aceste trei țări, spre deosebire de profesori, magistrații, adică judecători și procurori din aceste trei țări, au salarii mult mai mari, adesea de câteva ori peste media națională, reflectând statutul și responsabilitățile lor în regiune. România oferă cele mai mari remunerații, atenție, pentru magistrați, raportat la salariul mediu pe economie. Și eu aș mai spune raportat la faptul că se pensionează la 48, 49, 50 de ani în acest moment. Iată estimările pentru 2025-2026. România are între 7.000 și 11.000 de euro salariu, iar salariul mediu net în acest domeniu este de 5.000 de euro. De 5-6 ori salariul mediu. Da? În Ungaria între 2600 și 4000, adică undeva la 3000 și ceva, 3500, de 3-4 ori salariul mediu net. Deci, în timp ce, și Bulgaria, bineînțeles, undeva la 3200 de euro, deci România peste 5000 de euro, Ungaria
3500 de euro, Bulgaria 3200 de euro. Iată că suntem campioni la dat salarii la magistrați, care, apropo, eu știți foarte bine, cei care urmăriți de mai mulți ani, am luptat pentru independența justiției, am ieșit în stradă, am organizat proteste, toți pentru justiție, fără corupție, am apărat pe Kövesi și nu-mi pare rău, dar trebuie să spun acest lucru, magistrații din România, după ce a plecat Kövesi, n-au mai capturat niciun mare corupt, au doar așa plebușca, peștișori din ăștia mici, n-au prins mari rechini, ăștia pescuiesc în continuare nestingheriți în ape tulburi și de-aia avem și o rată așa de mare de taxe și mai ales de TVA neîncasat, suntem pe locul 1 în Europa, în Uniunea Europeană, cu peste 35% din PIB. Da? Și iar vreau totuși să vă mai prezint un clasament al veniturilor din România, pentru că m-am întrebat și am ajuns la niște concluzii că românii au din ce în ce mai mari costuri, mai ales la alimente și la combustibil, în timp ce au printre cele mai mici venituri cei care lucrează și cei care activează în mediul privat, vis-a-vis de mediul bugetar din România, care are undeva la 30% venituri peste mediul privat. Și anume, bineînțeles, primele țări din Europa, cu costuri mari sunt Luxemburg, Danemarca, România este pe locul 5 din coadă, deci în creștere, cu niște venituri de undeva la 18.093 de euro. Asta dacă punem la grămadă și salariile bugetarilor, pentru că privații, așa cum vă spuneam, au salarii undeva peste 12.000 de euro pe an. Aici ne referim la venituri pe an. România, cu toate aceste lucruri, pentru că au salarii foarte mari anumiți bugetari, a depășit Slovacia, Ungaria și Bulgaria. Da? Dar în domeniul privat avem salarii mai mici decât în Ungaria, Bulgaria și Slovacia. Din păcate, vorbim de salariile medii. În septembrie 2025, salariul mediu net în România a fost de 5.443 de lei, deci cu tot cu cei a bugetarilor, probabil privații sub 4.000 aveau salariul mediu net în 2025. O creștere ușoară față de lunile anterioare. Au crescut foarte mult și prețurile la combustibili și dacă se menține această tendință a creșterii prețului petrolului la baril, dacă se ajunge, Doamne ferește, la $100 per baril, vom ajunge să plătim un cost la pompă undeva de 10 lei. Dar ceea ce trebuie să știți, din acești 10 lei, statul ia 6. Pentru fiecare litru, statul român va lua 6 lei, iar 4 lei se împart la prețul petrolului, rafinării, benzinării, cel care vinde are și el câțiva bănuți acolo, da? Dar grosul, haimacul, ca să spun așa, îl ia statul. 6 lei din 10. Da? Cred că avem în momentul de față cele mai mari taxări pe combustibili din Uniunea Europeană. Poate doar unele țări scandinave să ne mai depășească în acest domeniu, lucru care este foarte, foarte grav și aici vreau să trag un semnal de alarmă guvernului Bolojan. Nu știu dacă cineva mă aude de acolo, dar ar trebui să ne gândim foarte bine dacă prețul barilului ajunge la 100 de euro sau chiar depășește, să nu ajungem să depășim 10 lei preț la petrol, pentru că se vor scumpi toate în cascadă și consumatorul român și mai ales consumatorul mediu, ca să zic așa, nu ne referim aici la bugetarii de lux care câștigă salarii de 4-5 mii de euro, 7 mii de euro, nu? Ne referim la oamenii care au salarii medii sau minime pe economie, care nu vor putea suporta încă o creștere a prețurilor și atunci ar trebui guvernul să ia măsuri foarte, foarte importante de scădere a TVA-ului, probabil, la combustibil și a accizelor.
Pentru că fiecare litru de combustibil este suprataxat, din păcate, în România. Vreau să apreciez faptul că guvernul Bolojan a reușit să facă o anumită reformă în sistemul judiciar și să-i pensioneze așa treptat pe pensionari speciali în fiecare an cu un an mai târziu. Până în 2041 se va ajunge la 65 de ani de la pensii speciale, cei care iau pensiile speciale, oricum au niște pensii foarte, foarte mari, având în vedere, așa cum vă spuneam, rezultatele din ultimii ani, care nu sunt foarte bune pentru sistemul judiciar și să vedem ce anume reușesc să impună din legea administrației, să vedem ce reușesc să restructureze din administrație. Sunt foarte, foarte curios, dar le țin pumnii pentru că, nu e așa, există deja destui hateri în PSD, mai ales, care vor să rupă guvernarea și să se alieze cu AUR. Dacă ați găsit lucruri importante, informații importante în acest material, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!